They lighted from the oil lamp that is put here, yes. But the belief is that the fire comes from the sky. No, we believe to miracles, but I didn't see. I've done 3 times. It didn't happen. The miracle. God does not perform miracles just to please people at that time. No, I'm sorry. This is a false. I'm sorry. I've done 3 times. I'm sorry. În sâmbăta de dinaintea Paștelui, la prânz, patriarhul grec împreună cu clerul lui înveșmântat în straile sacerdotale și urmat de patriarhul armen cu clerul lui și cu episcopul copților, mărșăluiesc în procesiunea grandioasă și solemnă și cântând imnuri de 3 ori în jurul Sfântului Mormânt. Odată procesiunea încheiată, patriarhul ortodox al Ierusalimului sau un alt arhiepiscop ortodox citește rugăciunea pogorârii Sfintei Lumini. Își dă robele jos și intră singur în mormânt. Patriarhul iese apoi la iveală din încăperea mormântului și, rostind rugăciunea, aprinzând fiecare 33 sau 12 lumânări, le împarte celor adunați. Ceremonia nu a arătat mereu așa. Din secolul XI aflăm că lumina se pogora în mormântul închis și pecetluit cu pecetea regală, astfel încât să se evite orice înșelăciune din partea creștinilor. Pelerinii susțin că focul sfânt nu le arde părul și fața în primele minute. Înainte de a intra în mormântul Domnului, patriarhul este examinat de autoritățile israeliene pentru a se dovedi că nu poartă cu sine mijloace tehnice de aprindere a focului. În trecut, patriarhul care săvârșea slujba era perchiziționat de un soldat turc pentru a nu avea cu el o sursă de foc. Scepticii pun însă la îndoială validitatea luminii sfinte, făcând observația că pelerinii în general rezistă focului pe aceleași durate foarte scurte de timp care ar fi de așteptat pentru orice foc. În 1238, Papa Grigore al IX-lea a denunțat lumina sfântă și a zis că e vorba de o înșelăciune. Franciscanii au avut interdicție de a participa la această ceremonie, iar un pelerin otoman a spus că în spatele altarului e ascuns un bol de zinc cu naftalină care e controlat de către un călugăr pentru a aprinde focul. De asemenea, în 2001, un purtător al flăcării sfinte din Armenia a decis să spună adevărul și să nu mai continue această legendă a miracolului focului care vine din cer de la Dumnezeu. Iată ce spune un prelat chiar la Ierusalim, asta înainte de a fi corectat de un altul. Ca în fiecare an, ritualul milenar al Sfintelor Paști a atras în lăcașul sfânt din Ierusalim mii de pelerini ortodoxi veniți cu precădere din Europa de Est. Ca să prindă locuri cât mai bune, oamenii au așteptat ore întregi într-o atmosferă de nerăbdare crescândă. În fervoarea covârșitoare a momentului culminant, unii pelerini au avut o dilemă: să ia lumină ori să imortalizeze momentul filmând cu telefoanele. Potrivit tradiției, în timpul vecerniei din Sâmbăta Mare, deasupra Sfântului Mormânt se aprinde un foc pogorât din cer și care în primele minute nu frige. Ca să înlăture bănuiala unei înscenări, în ajun, mormântul sfânt a fost inspectat pentru îndepărtarea oricărei surse de foc. Legenda spune că deasupra pietrei Sfântului Mormânt se simte o adiere, după ce patriarhul Ierusalimului îngenunchează și murmură o rugăciune. Pe lespede apar stropi de lumină albăstruie, iar patriarhul adună lumina cu mâinile și o așează într-un vas de aur. Aprinde apoi 33 de lumânări pe care le împarte credincioșilor în bătaia clopotelor. Însă, la începutul lunii trecute, un episcop armen de la Biserica Sfântului Mormânt a făcut valuri cu o declarație făcută unui jurnalist izraelian. I-a spus că lumina sfântă nu vine sub forma unor picături albastre din cer, ci este aprinsă de patriarhul ortodox al Ierusalimului de la o candelă. They lighted from the oil lamp that is put here, yes. But the belief is that the fire comes from the sky. No, we believe to miracles, but I didn't see. I've done 3 times. It didn't happen, the miracle. God does not perform miracles just to please people at that time. No, I'm sorry. This is a false. I'm sorry. I've done 3 times. I'm sorry. Dezvăluirile au fost curmate brusc de apariția unui călugăr grec care a cerut oprirea camerelor și a negat vehement cele spuse de prelatul armean. Înainte de Duminica de Paște, creștinii pot spune că trăiesc o minune. Divinitatea le dăruiește lumina sfântă în Sfântul Mormânt din Ierusalim, ceea ce în lume se propagă drept lumina de Paște. De peste un mileniu aceasta este o poveste spusă credincioșilor și crezută de aceștia. Însă cât de adevărat este acest miracol? Și mai ales, poate fi explicat de știință?
Lumina de Paște sau Lumina Sfântă de la Ierusalim e cunoscută la nivel de poveste de majoritatea creștinilor. Ritualul din sâmbăta dinaintea Paștelui presupune că Patriarhul Ortodox al Ierusalimului intră în Sfântul Mormânt unde apare focul sfânt care aprinde vata întinsă pe lespede. Înainte de a intra însă este perchiziționat pentru a nu avea chibrituri asupra lui cu care să aprindă focul. Patriarhul adună vata cu mâna, o pune în 2 cupe de aur cu găuri, iese în capela Îngerului, prima încăpere din Sfântul Mormânt. Aici sunt aprinse 2 buchete a câte 33 de lumânări. Prima mărturie scrisă despre Sfânta Lumină datează din secolul al IV-lea. Deși Biserica Sfântului Mormânt aparține tuturor celor 6 confesiuni creștine, respectiv ortodoxi din Europa, catolicii, armenii, apostolicii, egiptenii copți, siriacii și etiopienii, doar rugăciunile Patriarhului Ortodox al Ierusalimului pot declanșa minunea. În anul 1579, armenii au dat bani sultanului Murat al IV-lea pentru a li se da voie să intre în Biserica Învierii și să țină ei slujba. Sultanul le-a dat voie, iar armenii au pătruns în biserică și au încuiat ușile, lăsându-i pe ortodoxi afară. Patriarhul ortodox s-a îngenunchiat pe treptele bisericii și s-a rugat lângă una dintre coloane. În timp ce se ruga, coloana de lângă el s-a despicat, lăsând lumina să țâșnească prin fisură și să aprindă făcliile patriarhului. Coloana despicată există și astăzi. Menționăm că pentru Biserica Catolică Sfânta Lumină este aprinsă de papă. Scepticii acuză că ar exista o sursă de foc ascunsă înăuntru, iar în 2001, un armean apropiat bisericii, Suchias, a declarat că Sfânta Lumină nu este un miracol. Preoții greci au o lampă care arde de peste 1500 de ani. Ea e folosită pentru a aprinde focul sfânt. Pentru pelerinii credincioși care vin din toată lumea este un miracol, o lumină din ceruri, însă nu și pentru noi. Desigur, sursa focului este simbolică. Problema e că, înainte de sigilarea lăcașului de cult, spațiul este verificat cu minuțiozitate de persoane care nu aparțin religiei creștine, iar toate candelele sunt stinse. În anul 2005, într-o demonstrație la o televiziune greacă, un domn pe nume Calupolus a înmuiat 3 lumânări în fosfor alb pentru a arăta că totul nu pare a fi decât o păcăleală. O păcăleală de mii de ani. Lumânările s-au aprins spontan după circa 20 de minute pentru că fosforul se aprinde în contact cu aerul. Acesta a arătat că dacă fosforul este dizolvat într-un solvent organic potrivit, autoaprinderea este întârziată până când solventul este aproape total evaporat. Aprinderea poate fi deci întârziată până la o jumătate de oră sau chiar mai mult, depinzând de densitatea soluției și de natura solventului folosit, a subliniat acesta. Problema acestei demonstrații din perspectiva credincioșilor e că nu poate explica de ce nu s-a înregistrat în mii de ani vreo aprindere greșită când patriarhul este încă în afara bisericii, de pildă. Ar însemna că solventul despre care vorbește acesta a fost adăugat întotdeauna cu o precizie îngerească. Încă un argument adus de credincioși este faptul că focul nu arde în primele 5 minute. Patriarhul iese apoi din biserică și le arată credincioșilor adunați în fața acesteia minunea. Minunea care nu este lipsită de contestații, care au apărut pe măsură ce știința s-a dezvoltat tot mai mult și presiunea exercitată de biserică s-a diminuat. Acest moment din Sâmbăta Mare este considerat de către ortodoxi drept cel mai important dintr-un an și a fost menționat sporadic în câteva scrieri înainte de 1106 și de atunci a fost documentat sistematic. În legătură cu același foc sfânt există mitul că în primele 33 de minute de când este aprins nu arde fața sau părul oamenilor. Asta pentru că Isus avea 33 de ani când a murit, iar focul are legătură cu divinitatea. Preotul Eugen Tănăsescu a explicat că în timp ce credincioșii țin lumânările în mână, mici fulgere le aprind, marcând o experiență care îți poate marca viața. Se aprind lumânările celor mai vrednici, mai credincioși, conform unei rânduieri lăsate din vechime. Sunt mici fulgere care aprind lumânările și nu sunt aprinse toate din biserică, doar ale celor mai credincioși. Sunt înregistrări cu cei cărora li se aprind lumânările când își dau flacăra prin barbă, își trec mâna prin ea. Este o lumină imaterială. La început nu arde pentru că este o lumină care ne simbolizează Duhul, a explicat acesta. Totodată, acest preot admite că n-a fost niciodată la Sfântul Mormânt, dar povestea pe care el o împărtășește este larg răspândită în rândul credincioșilor. Încă de pe vremea când Ierusalimul se afla sub conducerea musulmanilor, a existat o doză serioasă de scepticism asupra acestui fenomen, însă acesta era tolerat pentru că pelerinii care călătoreau special pentru a fi martori la moment aduceau venituri consistente. Multe lucruri nu s-au schimbat de atunci și până acum.
Când Ierusalimul a fost cucerit de cruciați, aceștia au izgonit preoții Bisericii Ortodoxe și aveau să descopere că au luat miracolul cu ei. Mai precis, focul sfânt a refuzat să se mai arate. Absența pelerinilor și a taxelor plătite de aceștia l-au convins pe regele Baudin să le permită preoților ortodoxi să revină în Biserica Sfântului Mormânt, însă întâmplarea a amplificat scepticismul. Arhimandritul rus Porfirie este o sursă care alimentează scepticismul. El a fost trimis în secolul al XVII-lea la Ierusalim de către Biserica Ortodoxă rusă pentru a pune bazele misiunii rusești. În jurnalul pe care l-a ținut el menționează că preoții din Ierusalim știu de faptul că miracolul e o făcătură. Un ierodiacon care a intrat în altarul mormântului atunci când, după cum crede toată lumea, focul sfânt coboară, a văzut oripilat că focul este aprins de la o simplă lampă de icoană care nu se stinge niciodată și astfel focul sfânt nu este o minune. El însuși mi-a spus despre asta azi, a scris Porfirie. Pe lângă valoarea de simbol, cum era cazul în urmă cu aproape 1000 de ani, mai este vorba și de bani. Preoții au nevoie de banii aduși de credincioși, la fel și orașul are nevoie de banii turiștilor, iar oamenii își cumpără astfel un bilet spre credință. În final, rămâne concluzia că cei care vor să creadă vor crede, chiar dacă este o farsă veche de secole. Ceilalți vor continua să ignore evenimentul, fără să se închine la lumânări aprinse ca prin minune.